Iubiți ascultători, în filmulețul acesta aș vrea să vă vorbesc despre o temă foarte controversată. Ne putem negocia viața cu Dumnezeu? Deși pare o întrebare ciudată, să știți că găsim în Biblie mai multe locuri în care observăm că ne putem negocia viața cu Dumnezeu. Și eu o să vă dau un exemplu ca să vedeți că și în ziua de astăzi, și astăzi se poate negocia viața cu Dumnezeu. Deci nu doar în trecut, nu doar în Vechiul Testament, și astăzi se poate negocia viața cu Dumnezeu. Ceea ce o să vă povestesc este o poveste adevărată pe care eu am trăit-o, deci am fost parte la această poveste, la întâmplarea din viața a doi frați. Pot să vă spun că unul dintre frați se numea Vasile și celălalt Ion. Vasile era un băiat de 18 ani, un băiat tânăr, și avea un frate Ioan care era în vârstă de aproximativ 25 de ani și în decursul vieții Vasile a fost foarte bolnav. Deci a ajuns să fie foarte bolnav. Deci a avut o apendicită perforată, pentru cei care știți, și a fost atât de bolnav încât a fost la câteva zile distanță ca să moară. Și datorită situației critice în care se afla, fratele lui Ioan a venit la noi, la maică-mea. Pentru că maică-mea era, după cum v-am mai spus și în alte filmulețe, era prorociță, pentru cei care nu știți. Și a venit la noi acasă și ne-am rugat pentru viața fratelui lui Vasile. Maică-mea ne-a chemat pe toți tinerii, noi suntem mai mulți frați, suntem 13 frați, și maică-mea ne-a chemat pe toți și a spus: trebuie să ne rugăm pentru acești frați, pentru Vasile și Ioan. Ioan era cu noi, era foarte supărat pentru că fratele lui Vasile era foarte bolnav și era aproape să moară. Și ne-am pus toți și ne-am rugat pentru fratele lui Vasile ca să nu moară. Și în timp ce ne rugam, mama mea a avut o prorocie, pentru cei care știți, o prorocie de la Dumnezeu, în care Dumnezeu a spus așa: nu o să moară Vasile, o să-i lungesc viața la Vasile. Dar Ioan, tu trebuie să schimbi viața și să nu mai păcătuiești. De fapt, ce se întâmpla? Amândoi erau frați, erau dintr-o familie creștină și știau ceea ce este bine și ceea ce este rău. Dar fratele lui Ioan făcea greșeli. Deci umbla la femei ușoare și se ocupa cu filmulețe păcătoase. Deci era un om foarte cunoscut în oraș. Inclusiv poliția, mulți din judecători erau prieteni cu Ioan. Și Ioan le arăta, le da multe materiale cu tentă sexuală. Și în această practică l-a atras și pe fratele lui Vasile. Și acum Ioan era foarte mustrat de conștiință pentru ceea ce îi făcuse la Vasile. Și se ruga Domnului: Doamne, nu lua pe Vasile, pentru că eu l-am dus în cele rele. El nu a fost un copil rău, dar eu mi-am dus pe fratele meu în cele rele. Și Dumnezeu a ascultat și a spus cam așa: îi lungesc viața la Vasile, nu va muri. Dar tu, Ioan, trebuie să te întorci la mine și să nu mai păcătuiești. Dacă vei mai păcătui, tu vei muri. Tu vei muri. Și Ioan și-a luat mari angajamente, le-am auzit și eu personal, și a spus: nu o să mai păcătuiesc, nu o să mai fac lucruri care nu sunt plăcute Domnului. O să mă întorc la Dumnezeu și nu o să mai fac păcate. Dar ce s-a întâmplat? Și acum vine un lucru foarte interesant. Eu eram într-o duminică la biserică și tocmai începea ora de rugăciune. Și toți eram la rugăciune și dintr-o dată mi-a venit în inima mea așa o neliniște. Și tot îmi venea: du-te în centrul orașului. Și am zis: Doamne, dar cum să ies din biserică?
pentru că biserica era foarte aglomerată. Și după ce a intrat odată în biserică, era foarte greu să ieși afară. Cum să ies afară din biserică și să mă duc în centrul orașului când biserica de-abia începuse? Și m-am luptat un pic cu gândul ăsta și după o anumită perioadă de timp am dat curs gândul acesta și am mers în centrul orașului. Și am mers în centrul orașului, deci am ieșit afară din biserică și când am ajuns în centrul orașului, pe o bancă îl întâlnesc pe Vasile. Și am zis, ce faci? De ce nu vii la biserică? Știi că Dumnezeu ți-a cerut ca să vii la biserică și tu ai promis că vei veni la biserică și fratele tău s-a vindecat. Și și Ioan spune, cum să vin la biserică? Tu știi că eu sunt băut? Și am zis, nu contează că ai băut, hai la biserică, lasă, uite acum hai cu mine la biserică. Zice, vai, dar eu nu pot să vin la biserică. Tu știi de unde am venit eu acum? Și am zis, dar de unde ai venit? Păi zice, am venit de la o femeie ușoară. Deci am fost la o femeie. De fapt, ce pot să vă spun eu? Că Vasile era căsătorit și avea femeia lui. Dar, prin alte lucruri rele, o umblat și la femei ușoare. Și tocmai venise de la o femeie ușoară. Și am zis, măi, dar tu nu-ți aduci amintea de promisiunea pe care ai făcut-o lui Dumnezeu? Că tu nu vei mai umbla la femei ușoare și te vei pocăi. Și el a zis, ba da, știu. Hai să vă descriu câteva lucruri despre Vasile. Vasile era un om foarte, scuzați-mă, despre Ioan. Ioan era un om foarte bun, foarte bun. Deci dacă cineva îi cerea ceva, el dădea cu toată inima. Era foarte bun ca și om, deci făcea mult bine. Dar printre altele umbla și la femei ușoare, păcătuia. Și dădea cu împrumut și casete cu filme sexuale, cu tentă sexuală. Și din cauza asta era foarte cunoscut în oraș, foarte mulți era prieten cu toată lumea, Deci era un om bun, dar păcatul este păcat. A umbla la femei ușoare, a curvi, este un păcat care nu place Domnului. Și Domnul i-a tras atenție să întoarcă de la acest păcat și el nu a putut. Deci când eu m-am întâlnit cu el în oraș, i-am spus, măi, dar nu știi ce promisiune ai făcut Domnului? Lasă-te de ele și haide, întoarce-te la Domnul. De ce să păcătuiești? De ce să întâmple ceva mult mai rău? Nu știi că Dumnezeu a spus că o să mori dacă nu te întorci la El? Pentru că tu i-ai promis. Deci acum ce vreau să vă spun e că Dumnezeu acceptă provocarea omului sau provocarea noastră. Și el a ascultat glasul fratelui său, deci Ioan. Dumnezeu l-a ascultat pe Ioan. Și i-a redat viața lui Vasile. Deci Vasile, în perioada în care era cu apendicita perforată, i se blocase intestinele și toată burta era tare. Deci i se blocase intestinele și acum doctorul a spus că are de trăit câteva zile. Și Dumnezeu a făcut această mare minune. Deci prorocii au ieșit prin maică mea și exact așa s-a întâmplat. La câteva zile, Vasile s-a vindecat. Deci Dumnezeu i-a dat viață. Dar Ioan nu-și ține promisiunea. El păcătuiește mai departe. Și când ne-am întâlnit în centrul orașului, el tocmai venea de la o femeie ușoară. Deci tocmai păcătuise. Și am zis, măi, nu mai păcătui. Acum, s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Hai, duminica viitoare la biserică. Nu mai lipsi. Lasă-te de lucrurile rele. Că Dumnezeu nu-i place ceea ce faci. Că Dumnezeu a spus, dacă tu nu te întorci la El, dacă tu nu-ți întorci viața și continui mai departe să păcătuiești, vei muri. De ce să mori de tânăr? Tu ai 25 de ani. Hai de la Dumnezeu. Și eu acum nu mai știu ce s-a întâmplat. Știu numai că el nu a venit la biserică. O mai trecut cam o lună de zile și el nu a venit la biserică. Pentru că eram la biserică în fiecare duminică și el nu a venit. El nu și-a întors faptele. Și după o lună de zile, a avut un accident de mașină în oraș. Deci el mergea foarte tare cu mașina și a intrat sub un camion și a murit. Deci Ioan a murit într-un accident de camion. Deci era într-o mașină mică și într-o intersecție a intrat cu mașina sub un camion și acolo și-a găsit sfârșitul. Deci ceea ce vreau să vă spun e că Dumnezeu acceptă provocarea, dar și noi trebuie să ne facem partea. Dacă Dumnezeu ne-a promis ceva, noi trebuie să facem acel ceva.
Noi trebuie să facem. Dumnezeu i-a dat viața la Vasile, dar cu o condiție a spus. Dacă tu, Ioan, te întorci la mine, o să trăiești și nu o să se întâmple niciun rău. Dar dacă tu nu te întorci la mine, o să mori. Și uite că așa s-a întâmplat. Vasile o trăit mai departe și trăiește și astăzi când vă fac acest filmuleț. Dar Ioan și-a sfârșit viața, măcar că era un om bun. Acum, provocarea asta este și pentru cei care foarte mulți vorbesc împotriva lucrării Duhului Sfânt și împotriva prorociilor. Deci există și astăzi prorocii adevărate, există și astăzi proroci adevărați. Și uite, v-am adus un argument solid, că Dumnezeu vorbește prin prorocie și ceea ce vorbește se împlinește. Acum, noi trebuie să ne ținem partea, pentru că aici a fost o condiție foarte clară. Dacă tu, Ioan, te întorci la mine și nu mai păcătuiești, vei trăi mai departe. Dar dacă nu, te voi coborî în țărâna pământului. Deci vei muri. Și așa s-a întâmplat, a murit. Această povestioară e cu un final tragic, dar eu spun că dacă noi ca oameni ne ținem promisiunea față de Dumnezeu, nu toate experiențele au final tragic, deci nici se poate, dacă noi ascultăm pe Dumnezeu, nu vom sfârși alergarea pe pământul acesta înainte de vreme. Nu vom sfârși alergarea. Deci vom putea trăi mai departe și să ne bucurăm de viață. Deci, ca să răspund la întrebarea, ne putem negocia viața cu Dumnezeu? Răspunsul este da. Da. Noi putem să negociem viața cu Dumnezeu. Noi putem să cerem de la Dumnezeu lucruri mari, lucruri de care greu să credem că se poate întâmpla așa ceva. Uite, putem să negociem viața cu Dumnezeu. Un Dumnezeu care e atât de măreț și atât de mare, noi putem merge în fața Lui și să ne negociem viața. Dacă suntem într-o suferință, într-o boală, noi putem să facem din nou și din nou juruințe în fața lui Dumnezeu și dacă Dumnezeu zice da, da-ul Lui este da. Eu aș putea foarte multe lucruri să vă povestesc despre mine personal. Eu în urmă cu un an de zile, în perioada asta, eram extrem de bolnav. Și poate că o să fac și un filmuleț cu povestea asta. Și uitați-mă din nou că umblu, mă duc în excursii, fac filmulețe, Dumnezeu mi-a dat sănătatea. Dumnezeu ne-a dat sănătatea. Și eu am negociat viața cu Dumnezeu. Și putea să vă povestesc, dar nu în filmuleț acesta. Deci putem fiecare din noi să ne negociem viața. Acum, întrebarea e, o să ziceți, bine, dar pe cum că mie Dumnezeu nu vorbește personal? Dacă măcar că tu poți să auzi vocea lui Dumnezeu, și o să vă aduc un film cu aceasta și o să vă vorbesc din Iov, măcar că tu personal poți să auzi vocea lui Dumnezeu, dar mai există, Dumnezeu are și alte mijloace prin care ne vorbește, și anume prin prorocii săi. Există și azi proroci prin care Dumnezeu vorbește. Acum, cum îi găsim? Eu vă recomand să-i căutați prin către creștini. Nu toți creștinii au aceste daruri, dar sunt creștini cu aceste daruri, cu darul de proroc. Și oameni prin care ne vorbește Dumnezeu. Oameni prin care ne vorbește Dumnezeu. Acum, știți, e foarte greu sau noi nu putem să facem alte lucruri sau alte căi prin care Dumnezeu să ne vorbească decât căile prin care Dumnezeu a găsit cu cale să ne vorbească nouă oamenilor. Deci există căi prin care Dumnezeu ne vorbește. Chiar dacă pare imposibil, chiar dacă pare un lucru extraordinar de mare, da, Dumnezeu și astăzi ne vorbește, pentru că El este minunat în tot ceea ce face. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și îmi doresc ca și voi să-L găsiți pe Dumnezeu și să-L puneți la încercare, să vedeți că Dumnezeu răspunde cererilor noastre și problemelor noastre de zi cu zi. Mulțumesc că m-ați ascultat!